Până la 4, deci nu s-a dat 4 găuri să pună un tablou. Adică, e drept, există și traume mult mai mari. Da, trebuie să mai voi duminică dimineață. Nu, aia, știi, astea stecătoare, sunt accidente. Știi că la toți ne vine să dăm o gaură. Dar, vecinul meu și-a pus rigips pe toată, în toată casa, 4 camere. Am aflat între timp că o placă de rigips se prinde între 8 și 14 dibluri. Și cel mai bine și mai bine, la ora 8 jumătate dimineața. 3 săptămâni am zis că nu se poate ceva mai nasol în viață. M-am înșelat. La mine a fost seara. Și a adus aminte vecinul de deasupra de această dată, care de dărâmat un perete. Așa să vă spun, acest este un vals. Dacă n-ați venit cu prietenul, ca să zic așa, ca să zic o fată, bine, trebuie să dansați și cu o fată de sens opus, adică e o perioadă. Se numește Baladă pentru Bărbașe și Târnăcop. Este un fals. Avem ring aici. Premiul este... Vă duc până la București, că imediat pe concert, dacă e. Dacă nu, nu. Dar e o piesă sensibilă, că nu e bada lui Toma Alimoș, adică eu... E de dragă, asta e. Vecinul meu e foarte hotărât să-și renoveze azi apartamentul. Ieri dimineață, nu știu pe la cât, în bloc a izbucnit bombardamentul. Au început să vină grăsimi, rigips, profile, vau și nisipuri, găleții târnă, coape și mistri, și vor mașini de foarte multe tipuri. Plecăm de cărboș, machinat, la nou fix concertul e în doi. Și fiecare zi în par o lună, deja nu obișnuitul tărăboi. Noi doi ne avem cafea împreună, sunt un zilnic s-o ascult, sunt unică în mier vecina. Mă-ndrăgostesc de vor mașina, mă-ndrăgostesc de vor mașina. Din glasul ei pe ficia normal, i-am înțeles povestea-i omenească. Picamărul e tatăl natural, iar mumă sta o râșniță rusească. E lângă mine când mănânc, când fac un duș, când mă trezesc, când beau, când râd, când dorm adânc, sau cu nevasta mă iubesc, nu obligatoriu a mea. Când stau la meci sau table joc, când beau un ceai de tei cu biscuiți, când plec de acasă sau mă întorc, încerc să cred că suntem logodiți. Sunt un zilnic s-o ascult, sunt unică îmi e vecina. În rițul afte târnă tot, mă-ndrăgostesc de vor mașina, mă-ndrăgostesc de vor mașina. Să scap cumva de glasul ei ca de ciocănitoare. De aceea zilnic când stăm la cafea, ascunsesc și sper că poate moare vecinul Bărbașina. Sunt vizionul s-o ascult, sunt unul că îmi e vecina. În râțul afte gână tot, mă-ndrăgostesc de vor mașina, mă-ndrăgostesc de vor. De ce?